Ce a vrut aici Rico, a vrut să-l bată pe Crow, după aia a vrut să facă teaming cu el. Ok, aici m-am dus. Bun venit la un nou episod. Pe acest episod o să vă arăt cât de aproape sunt să intru în 1000 global. Mai înainte eram pe 800, acum pe 900. Am fost și pe 600. Încet, încet lumea mai joacă. Dacă o să joace mai mult de 66 de playeri și o să mă întreacă în următoarele 10 ore, o să pierd această poziție de top 1000 global pe care mi-am propus-o în acest sezon de Powerplay. Da, local pe 8 și o să arăt meciurile de astăzi la Powerplay. Le-am și pe cele de ieri, am pierdut trofee și ieri la solo. Deci ieri la solo am luat un loc 6, tocmai cu Bea, nu știu de ce am jucat Bea. M-a prins Carl ăsta și mi-a dat bătăiță. Bun. Ce să vă zic, nici nu o să arăt meci pentru că pur și simplu m-a enervat. S-au pus pe mine un Jackie și un Carl și m-au încolțit, mi-au dat-o. Aici am luat locul 4, ceva mai bine cu Tara. Trebuia să fi jucat cu Tara toate meciurile, sincer, pentru că nu știu de ce am la Bea. Am crezut că o să am acel star power de 1 viață și o să scap. Aici cu Tara am jucat, am fost puțin mai bine, totuși am pierdut Shelly, am vrut să joc inițial pentru că e de Shelly harta și aici am luat un rank 2 pentru că am luat și eu Carl, avea un Crow multe star power-uri, n-aveam ce să-i fac și am luat doar locul 2, dar oricum, dacă aș fi luat top 3 măcar în scena astea, s-au pierdut trofee multe și aici, 18 aici, vreo 8 aici, deci s-au pierdut o grămadă de trofee și aici, din păcate. Hai totuși să las meciul ăsta. Oricum, sper să nu mai joace lumea, gen să rămân în top 1000 global, ceea ce e puțin probabil. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă vreți să mă susțineți. Am început aici cu Carl, trebuia să fi luat Carl de la început, să rămân cu Carl. Aici mi-am pus probleme un Bibi, nu am reușit să iau niciun power-up. Am stat puțin centru, aici dacă stai la pândă poți să iei un top 5 lejer, dacă nu te bați. Dar când am fost cu Bea m-am bătut, m-a enervat un Carl și am sărit pe el și m-a bătut. De obicei, după ce pierd, iau acel brawler care m-a bătut, nu știu, așa îmi vine. De exemplu, dacă mă bate acum un Shelly, următorul meci mi-au Shelly așa la nervi. Aici aveam superul amândoi, dacă sărea pe mine se risca mult aici Crow, așa că am decis să ne învârtim, să nu ne atacăm. Eu dacă îmi dădeam, aveam star power de shield, protective period, și dacă sărea pe mine Crow, cu siguranță dădeam un hit și îmi dădeam superul și nu se știe care câștiga. Ok, abia unul murise, 2 acum. Rico m-a terorizat o meciul. Dar da, și Rico era o alegere bună aici. Da, uitați ce a făcut aici. După aia se învârte, a încercat să-l bată și după aia s-a învârtit. N-am înțeles ce a vrut aici Rico, a vrut să-l bată pe Crow și după aia a vrut să facă teaming cu el. Ok, aici m-am dus pe Rico ca să câștig o poziție și am luat locul 2. Și o să arăt și meciurile de la Heist de astăzi. O să arăt doar win-urile. 2 epic win-uri cu random, adică 2 meciuri am jucat cu random și un meci cu persoane de la prieteni.
Hai să urmărim meciul ăsta. Ok, la Heist am ales Brock, BB Carl contra la un Max Barley Bull. Au avut compo foarte bun, dar am reușit să-l bat aici pe Barley, i-am dat un hit, cred, n-am dat niciun hit. Am spart acolo, dar mi-am făcut superul și am spart zidul. A dat, cred că, puțin damage Bibi aici. Frumos. Trebuia să-și dea gadget. Aici stătea după Max Carl și l-am lăsat, n-am stat și eu în defensivă. Aici l-am văzut pe Bull. Nu prea aveam ce să facem. Trebuia să înconjor. Am băgat aici un super, cred. Nu prea am făcut nicio mare lucru cu Brock. Am dat un hit așa la sacrificiu. Nu știu cum a făcut Epic Win, că văd că s-au ținut bine băieții. Aici totul a durat până am deschis harta puțin. Da, băgat frumos, super, i-am luat din toate direcțiile, m-am dus cu Brock dincolo, i-am distras. Și asta a fost. I-am prins din toate direcțiile. Am fost și star player, dar n-am simțit că am făcut tare multe. Și mai arăt un match. La acest match am pierdut. Ne-am schimbat și compul, adică au ieșit ăștia și am ales alt comp, am pierdut. Apoi am apelat la Karma, David și la Jugger și le-am dat match-ul. Ok, la meciul ăsta am făcut tot Epic Win, hai să vedem puțin. Spike, eu m-am dus cu Daryl, trebuia să o înconjor, nu știu de ce m-am dus pe aici ca să mă omoare. Trebuia să înconjor, am greșit eu aici. Frumos, Karma l-a omorât pe Rico și ne-a dat un timp de respiro ca să mai urcăm. Eu nu m-am murit, eram în sac de box. Eram cum e Frank cu Jackie la Brawl Ball contra la un Shelly. Carne de tun. Aici am dat niște hituri frumoase. Și i-am lăsat foarte low. Nice, Jugger aici mai aplică un super. Îl ține loc pe Rico foarte bine. Aici m-am băgat pe ei, pe Seif, am ajuns să mai dat niște hituri și deja erau la 9%. Nu prea mai puteau să facă nimic, doar să ne strice nouă epicul, asta puteau face, să ne strice epicul. Și a venit aici Brock. Ne-a dat niște hituri acolo și aproape să ne strice epicul, 66%, dacă coboram sub 60 pierdeam epicul, dar așa a fost totuși ok. Din punct de vedere al Epic Win-ului. Nu uitați să apăsați butonul de like. În continuare 938. Deja mă duc în timp ce vorbesc, mă duc din top 1000. Asta este. Sezonul viitor o să fie un sezon mai bun. Mersi de vizionare. Ciao. Ok.